asta. Să vedem dacă va reuși concurenții care sunt foarte puternici astăzi să vină la punct fix. Și în același timp avem pentru el o surpriză. După cum vedeți, avem un quadrocopter care zboară. Încercăm să-l nimerim și cu ăsta. Și dacă nu reușim, vedem ce mai aruncăm de public. Iată, el accelerează. Tocmai ne-a făcut cu ochiul. Foarte mișcă. Salut. Ce o să vă rog atunci când ajunge jos, oricum ar ajunge jos, să nu fiți unghie în gât cu aplauzele, da? Narcis, ready, da? Și iată, doamnelor și domnilor, Alexandru Nicolau vine la aterizare! Sportivul Red Bull legitimitat la Aeroclubul României încearcă acum punctul fix și e foarte, foarte aproape! Narcis Rocan spune bună ziua! Yeah.